această frumoasă introducere. Îl invit aici pe domnul primar Bogdan Loghin să vă adreseze câteva cuvinte și să vă spună câte ceva din programul zilei de azi și de mâine. Aceasta este prima ediție când serbăm Ziua Muncii. Nu unul mai muncitoresc, dar Ziua Muncii zic că sună foarte bine. Am făcut destulă publicitate, am spus despre ce se întâmplă. După ce lăs acest microfon, vă aștept să vă servim cu fasole cu cârnați, cu mici, când vor fi gata din partea noastră a primăriei. Cine dorește poate să-și întindă păturița așa frumos pe iarbă, pentru că văd că sunteți cam timizi. Vă așteptăm la fel cu grătare, dacă doriți să veniți de acasă, pentru că acest spațiu este al nostru, al tuturor. Nu este al primăriei, nu este al primarului, nu este al consilierilor locali. Este al nostru, al tuturor. Așa că astăzi dăm startul și mâine continuăm. Din câte am înțeles, foarte multe persoane vor veni în cursul zilei de mâine, pentru că astăzi deja și-au făcut programul, dar eu consider că deja este minunat că suntem cu toți aici. Am ținut neapărat să fie producătorii locali aici, de unde să putem cumpăra tot ce avem nevoie pentru picnic, și această sărbătoare să crească de la un an la altul. După cum ați văzut, am pregătit rapid zona pentru a putea fi folosită în acest sens și vă spun că până în iarnă îmi doresc să amenajăm acest parc pentru a pune și organiza târgul de Crăciun în jurul acestei alei principale și va fi ceva deosebit, pentru că deja știu exact cum o să arate, inclusiv toplița cum va fi amenajată și așa mai departe. Vă mulțumesc mult că ați venit, vă doresc să aveți parte de o zi frumoasă. Soare Dumnezeu ne-a dat, așa că vă doresc și soare în suflet. Vreau să-i mulțumesc domnului prefect că este alături de noi astăzi, dar nu numai astăzi. Prin tot ceea ce am trecut, prin perioadele grele în care aveam probleme cu căldura, în perioadele grele în care era o tensiune foarte mare, atât domnul președinte Gheorghe Futur, cât și domnul prefect a fost alături de noi de Rădăuțeni. Așa? Dar rădăuțeanul nostru, prietenul nostru, domnul prefect, este alături de noi și rog să spună și el câteva cuvinte. Bine ați venit! Da, eu vă mulțumesc mult, domnule primar, o să fiu foarte scurt. Avem vreme frumoasă, văd mulți copii, văd și oameni pe care îi respect, îi admir. M-am reîntors cu drag în Rădăuțul meu natal și vă promit că vă fi alături de dumneavoastră și de către administrația publică, ori de când va fi nevoie. Asta încât ce să pot să vă spun. Distracție maximă!